Salutare și m-am găsit la un nou joc pe acest canal. Asta ne va juca Plants vs Zombies și asta al doilea episod. De data asta joc pe tabletă și o să luăm de la capăt. Și hai să începem. Hai să vedem cum o fi. Asta să fie o miniserie. Dacă vă place să mai faceți episoade. Dacă vă foarte rar. Nu știu. Vă deschiderea voastră. Hai. Hai să Skype. Nu să joacă. L-am jucat. Nu mă întrebați că o să mai apară, nu o să apară foarte recent. Hai. O să fie și nivelul 4. Unde le regrete? Nu joc, nu până acum. Că nu. Acum pune. Dacă vedeți că chiar așa ne vede 50 de bănuți. Și da. Hai. Hai. Nu. Bă. Deci, mai bag la asta, că timpul speedrun. Trebuie să ne așteptăm. Bun. Ok. O să vină am văzut că să vină la cucălata. Deci până aici nu avem pasul liber, dar... Am fost greșit. Asta e. Vreți mai mult să am greșit? Hai. Nu am fost greșit. Trebuie să pun sus. Și atunci că erau mulți. Bine că am pus. Da, nu știu. Că nu m-am pregătit. Ok. De fapt, bine că... Ba, nu știu de fapt. Asta să apară și în filmuleț de Minecraft. Nu știu, dar o să apară. O să zicem de data asta și din pentru că am jucat cu Florentin. Pentru că... El e... Nu. Că nu poate fi Minecraft. Nu știu. Nu știu că n-a apărut niciun episod pentru că am fost plecat. Că l-ar terminit. Numai că a fost pe YouTube de până am făcut. Și restul a fost la reviste. Și l-am avut cu telefonul ăsta. Telefonul l-am avut, dar... Fac așa. O, s-a dus spiralul, nu știu. Au văzut că vă le-a apărut. N-ai ce să fac. Dacă așa doar fac, nu. Dar nu fac. Atunci și vreau să vedem dacă putem să trece. Pentru că haide. Nu știu, dau la aici, dați repede. Hai. Trebuie să apără și Plants vs Zombies. Da, sigur că ba, 50 de ori. Hei, Reicor, salut vecine. Bun. Oh, stai, mersi. Am crezut, bă. Aici ne place montul, că nu duce melodiile astea. Faza. Asta nici nu știu că... Recompense, poate
Dacă nu mai bine cu găleata și un succes. O să încercăm să facem, măcar să facem multe nivele. Dai ce făcut cu ce toate. Iar o să fac asta care vine la mult. Poate să primim și să fie greu de picat. La boss să fie greu, știu. Fiecare mapă e câte un boss, să vedeți. Am nu știu ce. Bă, ce uite de asta că vine într-una fraierul ăsta. Care e noastră de tot. Nu știu de asta de foarte nervoare. Am găsit greșit. Asta de asta așa de normal. Hai să lăsăm. Dacă ai să fac hai, bă, notul! Păi nu greșesc. Când fac un nou liber, nu greșesc. Nu cred, o vine la o să te îi spar. Îi spar, păi spar. O, bă, Sil! O, mă, Sil! Hai, bă! Încă că inspira, că altfel ăștia nu trebuie așa de bine. Cum e nevoie de... Можем без апокалипсиса. Ой, что ты говоришь, Armata, bă, asta. Nu mai trebuie. Hai să te de bună. E jocul s-a măsărat cu calculul. E bună. Must of Space Family. Așa, nu-mi pasă? Da, greu jocul. Uite rău. Asta e un asta e ultima mapă, e cea mai grea. Vedeți jalapeno, asta are 2 jalapeno, trebuie să e ușoară. Asta e grea. Level 2. Nu mai stau în ce fac acolo. Băi, ce level ăsta am. E cred. E asta. E nașpa. Hai, mă. De ce nu merge? De ce nu merge? Sau... Vitalie. Puteam să bag în speedrun, era mai ușor. Știu. Faci ceva. Așa bun, hai. N-am să făcut. Totul de foc. Acum vine la cu găleata. M-am mâncat asta cu găleata. Vine non-stop. Asta cu găleata. Dacă vine fai. Unul dacă vine fai, ce să faci fai? Fideți nu. Nu-mi place așa. Asta e nervant. Dacă o pun greșit, e nașpa. O să pun două... ce pun? O să pun doar. Da. Nu mai pun în asta.
șmecher. Așa aia! Șmecher. Ce bine. Asta vreți fără soarele asta și voi în primul nivel. Culmea răsă-l fac. O vedea că fără soarele. Tot am vrut să-l dăbănesc și așa. Da, asta acum fac. 3. Descota așa că nu vedea. Nu. Ce-a făcut? Perfect, am dat. Pierdeam dacă nu aveam. Nu știu să la fel la capul. La trece nu știu să mă duc. Diamant. Asta am 2 diamante. Ai. Cu glaș. Ce surpriză. Level 3 să fac. Trebuie să facem 2 pare destul de bune să te știu eu. Da. Cabbage pult. Ăsta, asta mi se ține, dar nu știu cum se traduce. Ce? Nu ghist e baby. Facem un ghist acum? Hai că facem unul. Nu e. Așa, bun, hai. Facem un... Oh my god, am uitat că trebuie să fac o cheie. Ce nervează. Da, nu? Hai să jucăm. Să mai fac și o cheie, așa o să fac mai mult progres, am mai multe plante și să continuăm de unde am rămas. Normal. Dar nu e bine. Oh, mulți bănuți! Am fost de asta. Obligații. Hai să facem și nivelul ăsta repede. Nu putem să facem. Și doar bun, nu putem să facem și nivel. Bun. Amana, normal. Bun, hai să vedem. Mă, ăsta de unde era ăsta, mă? Ăsta, mă. Eu nu o să cumpăr plante. Sau o să, nu știu, vedem noi dacă să cumpăr. Da, nu cred. Bun. Hai să vedem la zonul pe care am descoperit puțin zombies. Ganga de la. Hai, bun. Hai să vedem și ne episodul, sper că v-a plăcut și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!